Nu te duce în grabă noaptea la culcare, ci clădește o formă rugăciunii tale. În momente bune, chiar și în cele rele, rează-mă genunchiul oricând pe podele. Când în cămăruță stai în rugăciune, fă-ți tu obiceiul toate a lui a spune. Stai în rugăciune, stăruie și plânge, orice suferință în cer se va strânge. Sufletul de pietre scutură la cruce și orice povară doar El ți-o va duce. Vino de te luptă, fii învingător, în a ta credință să nu fii ușor. Stai în umilință, plânge cât de tare și creează-ți scopul mântuirii tale. Te-ai rugat în pace și ai trăit curat, seceri fără teamă ce ai semănat. Dacă stai în rugă și trăiești frumos, ești cel mai aproape, rob al lui Hristos. Amin.